Te-ai săturat să arunci banii pe combustibil în fiecare zi? Triciclul electric Cargo este soluția smart pentru munca ta zilnică. Motorul are o putere de 3000 de W și poate ajunge până la 4900 de W atunci când reductorul este cuplat. Are o baterie de 72 de W cu 100 de amperi ce poate ajunge în condiții optime la autonomie de 130 de km/h. Masa maximă admisă pe ea este de 898 de kg. Asta incluzând persoanele care vor sta în ea, dar și încărcătura din vena cu care este echipată. Este limitată la 25 de km/h ca tu să o poți folosi fără să deții un permis auto. Are frâne hidraulice atât pe față cât și pe spate și este perfectă pentru afacerea ta locală și pentru caratul mărfurilor. Este o investiție mică și este o economie zilnică pe care tu o poți avea dacă îți achiziționezi un triciclu în acesta. Uite ce baterii mari are. Aici este zona motorului, iar motorul este acolo jos. Are faruri și semnalizări LED. Geamuri electrice. Reductor ca atunci când este încărcată să nu te lase la greu. Lumini și semnalizare. Afișaj electronic. Aici ai un display unde poți vedea camera de mașalieră. Și poți asculta muzica ta preferată în timp ce mergi. Te poți conecta la Bluetooth. Față, spate și parc. Și aici este aerotermă. Are chiar și trapă și un pic de aer condiționat pentru vară. Și hai mai aproape să spun ceva foarte important. Avem service mobil. În caz în care ai vreodată probleme cu el, noi le putem rezolva.